Mai multe percheziții s-au desfășurat miercuri în Botoșani pe raza localităților Dorohoi, Lozna, Derska, Bărscăuți și în municipiul reședință de județ, dar și în Suceava. Din câte se pare, printre cei suspectați care face parte din grupare se numără și un polițist de frontieră din Dorohoi, care ar fi chiar unul dintre coordonatori. Acțiunea se desfășoară pentru destructurarea unei rețele organizate specializate în contrabandă. Mascații au ridicat sume mari de bani și colete cu țigări, iar 8 persoane vor fi luate pentru audieri. Rețeaua se pare că era coordonată de două persoane din Derska și ajutată de un subofițer din cadrul Poliției de Frontieră Dorohoi, care proteja rețeaua transmițând mesaje ce conțineau date cu caracter secret legate de acțiunile polițiștilor. Au fost desfășurate 11 percheziții domiciliare efectuate la membrii grupării, în urma cărora au fost ridicate în vederea confiscării un revolver și 6 cartușe, 34 de telefoane mobile, 28 simuri, 2 laptopuri, harduri externe, 205 carduri blank cu chip și fără, un inscriptor carduri bancare, mai multe țigarete diferite mărci, un autoturism în valoare totală de 15.000 de euro, suma de 3.800 de lei și alte obiecte înscrisuri utile cauzei. Din gruparea infracțională au fost identificate până în prezent 8 persoane, acestea fiind duse astăzi la audieri.